Salut și bine v-am găsit la un nou clip de pe acest canal. Tot matinal, cum știți. Și dimineață a dat bruma. Și chiar sunt curios dacă a dat bruma înăuntru. Îmi îngheață mâna. Nu este frig. E puțin, uitați, a dat bruma. Și cam pe aici așa va fi traseu de survivor. Și am venit la căsuță să văd dacă a intrat bruma înăuntru. No! Acum o să schimb mâna. Sincer să fiu, acum e mai bine cu trepiedul. Și o să încerc să fac un trepied stabil. Și cam pe aici vom avea, nu știu câte, 3-4 probe, ceva gen. Aici s-ar putea să vină să intrăm pe dedesubt sau să intrăm, nu, stați să mă gândesc. Să intrăm așa, să stăm aplicați pe dedesubt. Aici sărim. Aici iar din nou sărim. Aici alergăm aici frumos. Aici o să găsim noi ceva să punem, să facem, să cărăm niște cărămii, să facem aici un T. După aici va veni proba de final, în care vom pune niște cutii și trebuie să le dărâmăm. 3 cutii și trebuie să le dărâmăm. Niște petroaie. Și cam acesta va fi traseul, nu va fi forță. Aici așa. Deci nu uitați să dați un like, un subscribe. V-am plăsat.